este excursia de 20 și ceva de ore din Hurghada până în Cairo ca să vezi piramidele. Cum este? Cel mai de căcat tur din toată viața mea. O oră jumătate stăm aici. Femei sau e floricică? Tărtăcuț mizerabil. Ne-am căcat pe noi de frig aici. Bună dimineața, este ora 12 și un sfert. La 12:35 va veni microbuzul să ne ia pentru a merge într-o excursie de 20 de ore, dus-întors, până la Cairo și înapoi în Hurghada. Să începem! Asta e oare? Să vedem? Doamne, cred că e cel mai groaznic autobuz cu care am fost vreodată. Este atât de mic, nu încăpem deloc. A început ca cel mai de căcat tur din toată viața mea. Stăm aici de o oră și ceva în acest loc, nu ne-au zis nimic, au stat și o scuipase minții. Niciunul dintre ei nu ne-a zis să mergem și noi la baie în pana mea. Costă intrarea la baie $1 sau €1, în funcție de ce aveți. Da, mă, nu zic nimic, mă, cu căcatul ăsta de trotinetă mergem. Cu mizeria asta. Asta este primul checkpoint de la poliție. Eu nu-mi dau seama, e ora 3, am ajuns aici la 1:30. De o oră jumătate stăm aici. Nu-mi dau seama dacă așa e normal. 2 ore eu las să plece de aici. Fără vreun motiv anume. Nu știu de ce. Abia acum ai controlul, uite. Cred. De poliție. Nu-mi dau seama de ce am stat aici 2 ore. Nu, n-a mai fost niciun control. Nu există niciun motiv pentru care am stat atât. Uitați-vă ce am găsit! Doamne, ce am găsit! Nici cea mai gri pisică pe care am văzut-o vreodată. Și nu-i British. Nu-i British. Nu, mai stau un pic aici eu. Mai stau un pic. Bita mea. Bita mea. Bita mică. Acesta este al doilea stop. Este ora 6 dimineața. Am stat 2 ore acolo și după aia a început să gonească ca nebunul. Și tărtăcuța aia, vreau să vă zic că are tot felul de hopuri. Pocnește. Eu cred că apă până la Cairo. Cred că se duce. E foarte prost. Deci, dorm, mă trezesc mereu de parcă am făcut accident. Acum mergem la baie. Arată mai bine aici decât primul loc în care am fost. V-am zis că am dormit, mi-am pus asta pe ochi. Știi fata schema, știi? Ce ai, femei sau e floricică? Fie că aveți $1 sau €1, tot la fel costă. Așa arată WC-ul. M-am îndoit că o să arate așa, recunosc. Chiar m-am îndoit. Arată mult mai bine decât mă așteptam. Uitați ce răsăritul. Ce romantic, ce frumos. Înapoi la tărtăcuța noastră. Unde-i pisica aia gri? Ce tărtăcuț mizerabil. Abia acum au băgat căldură, deși ne-am căcat pe noi de frig aici. Uitați ce răsăritul. Numărul 3 este ora 9. Aici nu am mai arătat la fel de bine la baie ca data trecută, asta garantez. Am mai dormit un pic. Este foarte, dar foarte nașpa călătoria. Am numărat până acum 4 controale de securitate. Controalele sunt superficiale, ei se cunosc deja. Mi-au fost cerute datele din pașaport înainte de a merge în această excursie și practic ei ne-au zis că ne-au înregistrat deja la poliție, la punctele de trecere ca să putem să trecem. Sunt 4 puncte, până acum din ce am numărat eu și suntem la 30 de minute de piramide. Sunt foarte obosită.
Nu-mi imaginam că așa o să le văd, dar faci rai din ce ai. Am ajuns. Ne-a luat doar 9 ore jumătate. Asta e zona din jur. 700 de lire este biletul. Noi l-am avut inclus în tur, adică ne l-a cumpărat el pentru noi. Mergem să luăm autobuzul acum cu grupul să ne ducă la priveliștea panoramică. Ta-na-na-na! S-a dus. Wow! Wow! Piramidele și tot ceea ce reprezintă Egiptul antic au fost visul meu de când eram copil. Vreau să vă spun câteva lucruri despre ele din perspectiva unui om care le-a iubit și s-a gândit toată viața la ele. Piramida din Giza, Marea Piramidă, este cea din dreapta mea. Cea din spate, din mijloc, este al fiului faraonului care a făcut prima piramidă și cea mai din stânga este a nepotului. Fiecare și-a construit propria sa piramidă și deși cea din mijloc pare cea mai mare, cea din dreapta este marea minune a lumii. Cea mai mare piramidă a faraonului Khufu a dominat lumea din perspectiva înălțimii, pentru că a fost, timp de 43 de secole, cea mai mare piramidă, cea mai mare construcție din întreaga lume. A fost doborât recordul său pe turnul Eiffel abia în secolul XIX. Până atunci, 43 de secole, liniștită pe locul întâi. Cum ți s-a părut drumul? Foarte rău. 9 ore jumate a durat drumul. Am făcut, nu știu, de cum am ieșit la ieșirea din Hurghada, am făcut o pauză de 2 ore. Da. Apoi am mai făcut pauze de o jumătate de oră, încă 2 pauze. Da, au stat băieții acolo 2 ore și ceva. Da, nu știu ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat. Nu ne-au zis nimic. Am stat foarte incomod. Nu ne încăpeau pe mine picioarele. Am 1,87 și nu am loc. Nu am loc. Dacă era cineva care avea 2 metri. Și eu m-am gândit la asta, tu știi? Chiar m-am gândit că n-avem niște înălțimi din alea ieșite din cartea recordurilor. Se pare ceva... De uita că ai crezut că vine războiul, a? M-am uitat să șcăită la care a zburat la Henry Conde. Traian Voia. Deci a fost foarte rău drumul, confirm, a fost groaznic, absolut oribil. Am ajuns aici cu 10% baterie și viață. Nici cafea nu mi-am luat, că mi-e frică să nu mă lovească războiul, blestemul lui Tutankamon, așa se numește Egyptian Valley. Și m-am gândit că dacă beau cafea, chiar dacă e fiartă, totuși tot apă din Nil o să dea, nu? Am și eu dramele mele. Am luat alt autobuz acum să ne ducă fix la piramidă. Dacă am fi fost singuri, am fi mers pe jos pe aici. În spate este piramida lui Khefren, fiul de care v-am zis. Și cu adevărat, minunea lumii antice, cea de-a 7-a minune a lumii antice și singura care a rămas în picioare, este Marea Piramidă din Giza. Marea Piramidă din Giza și piramida lui Khefren, pe baza unei iluzii optice, pare că a lui Khefren este mai mare, pentru că este situată pe un sol mai înalt. Am aflat și acum mai multe de la ghidul turistic și vă zic și eu vouă, pentru că și mie mi s-au părut interesante. Marea Piramidă din Giza a avut o înălțime mult mai mare, avea vreo 145 de metri, dar pe baza eroziunii timpului a ajuns să fie mai mititică și prin urmare să fie despărțită de doar 1 metru distanță, deci de nici măcar un bloc de limestone, să traduc limestone, față de cealaltă. Foarte obosită. M-am așteptat să plâng când am ajuns la aeroport în Hurghada, am plâns în continuu, am plâns când am ajuns, am plâns pe avion, am plâns când am aterizat, am plâns în toate momentele, pentru că mă tot gândeam cum ajungem pe tărâmul faraonilor și cum aici este locul în care mi-am dorit întotdeauna să ajung. În continuare mă bucur foarte mult, doar că prin faptul că ești așa obosit, din păcate nu reușești să te conectezi cu deplin. Vedeți aspectul acestei piramide a lui Khefren un pic așa mai necioplit, așa mai dur, este cauzat de faptul că și-au dorit în Cairo un nou palat și ca să fie din piatră bună, au zis lasă-mă că luăm de pe piramidă și efectiv au ciugulit așa blocuri, tone de piatră de pe piramidă și și-au făcut propriul casteluț în Cairo.
decizii ale autorităților egiptene. Abia acum simt că mă conectez. 4500 de ani. Sunt parte din minunile lumii antice, nu ale lumii moderne. Deci, dacă vorbim de Machu Picchu, nu punem în aceeași oală cu piramida aceasta. Aceea, că acum suntem la Chefren. Un monument mortuar. Nu erau folosite pe post de temple sau de rugăciune, ci pentru a-și înmormânta faraonii. Marea piramidă din Giza a durat 20 de ani, așa a estimat Herodot când a venit, să fie construită și a fost construită de peste 100.000 de oameni, din ceea ce zicea el. Și pe lângă piramide s-au găsit foarte multe schelete ale muncitorilor care au murit, de exemplu, nu aveau mână, nu aveau picior, cum au murit în momentul în care au căzut poate un bloc de piatră peste ei. Acum ne plimbăm pe lângă Marea Piramidă din Giza. Un singur bloc cântărește până la 5 tone și cel mai mititel cântărește 2 tone și ceva. Și gândiți-vă că are 2400 de etaje. Este uriașă. 4500 de ani, aproape. Foarte impresionant. Foarte impresionant. Plus ce-mi place, prin faptul că am intrat pe cealaltă ușă, cea modernă, cea nouă, am evitat toată aglomerația aia și toți vânzătorii aia ambulanți care trag de tine și vor să cumperi de la ei, poate și pentru că avem ghid, cu siguranță. Era chiar păcat să nu-mi iau niște suveniruri. Am dat pe astea $5 pe amândouă, le-am negociat sălbatic. Ia. Mi se pare că au meritat bani. Am luat de $5 punga asta și cu pisica, pe care o ador. Este foarte frumoasă. Este superbă. Aici este coada pentru a intra în interiorul mănăstirii, piramidei. Să știți că nu e așa de agresivă treaba asta cu vânzătorii. Cel puțin nu am experimentat-o noi. Când au plecat ghidul cei drept, au venit pe noi. Dar au lăsat ca lumea la preț. Adică... Au lăsat cât am fi vrut să dăm. Da, nu. Păi am început cu $10 pisica și am luat până la urmă $5 pisica și geanta. Deci nu este deloc un preț rău. Da, am făcut spectacol. Dar nu e cu țipate, e așa cu... Hai, îți dau, hai, bine, hai, bine, nu, hai. E ca o conversație din asta foarte rudimentară, dar cu un scop precis. El să vândă, noi să cumpărăm. Oricum mi-aș fi luat ceva, oricum. Dacă nu mi-iau de la piramide, adică ce mă încântă pe mine că mi-iau de altundeva? De la un bazar, gen. No, thank you. Cred că sunt și mai scumpe, de obicei. Chiar sunt curioasă cât o să fie. Nu, merită... Pisica aia merită forță, da. O zi de duminică și totuși sunt așa de liniștiți. Nu-mi dau seama ce se întâmplă. Este așa de zen. Also achtet darauf, wenn ihr Luxor, ist ganz wichtig, dass die Frau das erzählen kann, der Guide. Das war allerdings, aber die bringen dann die Leute alle dahin. Das ist sozusagen nur der Transport. Dann steht da halt. Piramidele mici de lângă piramidele mari sunt pentru soții, pentru mama faraonilor. Da, zicea că... Da, au zis că în fața piramidelor sunt 3 piramide mici și că fiecare era pentru soția, respectiv mama faraonului. Fiecare dintre ei. Hopa! Hopa! Bună! Priveliștea asta de la Sphinx, fix de la Sphinx, este de la intrarea principală, de la intrarea veche. E plină de vânzători ambulanți, sunt foarte mulți oameni, dar este incredibilă. Am aflat că pe platoul Giza sunt 10 piramide, 10, și sunt foarte multe
mici piramide, mici, se numesc Mahasa, Masaba, sunt ca niște mastaba, exact. Sunt ca cele din imagine, plate, fără vârf. Mai ieșim. Papa piramide, papa! Voi mai rămâneți în vlog pentru că urmează să mergem către Marele Muzeu Egiptean cel Nou, deschis acum fresh de 2 luni. Ia să vedem, cum arată strada de aici din față. Opa! A zis că o să ne ducă să mirosim parfumuri împotriva voinței noastre, ca să le cumpărăm. Și cred că pe aici îi. Și avem voie să bem o băutură dragă. Au adus parfumurile să ne le prezinte. A fost slăbuță mâncarea și cam puțină, n-am apucat să vă arăt. Acum intrăm la Marele Muzeu Egiptean cel Nou, GEM. Simțiți entuziasmul cu cei 5% viață baterie? Da, mă, curge apă, mă! Wow! Agua! Is that real? Deci muzeul ăsta abia s-a deschis pe 1 noiembrie 2025. Este fresh ca pâinea caldă. Oh my god! Statuia lui Ramses al II-lea, nu cred! Și vizităm cel mai mare muzeu din întreaga lume dedicat unei singure civilizații. PS, tocmai mi-au luat selfie-stick-ul și a trebuit să-l iau, să-l las la securitate, deci nu vă recomand să veniți aici cu microfoane, cu echipament, cu selfie-stick, nu o să vă lase. La piramide m-au lăsat. Marele Muzeu Egiptean este mândria egiptenilor. Au fost investiți foarte mulți bani, are o suprafață uriașă, peste 500.000 de metri pătrați. Dar nu m-am exprimat bine. Nu-mi place. Hai să mai încercăm o dată. La Marele Muzeu Egiptean nu intri pur și simplu într-o clădire, intri într-un ritm diferit al timpului. După ce treci de turnicheți, zgomotul lumii rămâne în urmă ca o ușă închisă prea bine. Aerul e mai rece, mai curat, iar spațiul pare calculat să te micșoreze puțin, dar fără să te strivească. În față se deschide banda rulantă, nu grăbită, nu agresivă, ci lentă, aproape ceremonială. Te urci pe ea fără să te gândești prea mult și din momentul ăla nu mai ești tu cel care înaintează. Ești purtat. Pe măsură ce urci, nu vezi totul dintr-o dată. Muzeul nu se arată, se dezvăluie. Bucată cu bucată, umbrele se retrag, iar lumina cade exact unde trebuie. Pe o statuie, pe un profil sculptat, pe un chip care a așteptat mii de ani să fie privit din nou. Nu sunt doar obiecte, pare că sunt simple prezențe. Te uiți la un fragment de coloană și îți dai seama că nu e fragmentul important. E faptul că a rezistat probei timpului. Că cineva cu o răbdare pe care noi poate nu o mai avem, a ascultat fiecare linie fără grabă, iar tu astăzi treci pe lângă el încet, fără să-l poți accelera, fără să-l poți opri. Banda te ține într-un echilibru ciudat între control și abandon. Și acum avem 40 de minute să explorăm pe cont propriu ultimul etaj. Îmi place foarte, foarte mult. Marele Muzeu Egiptean e super! La ultimul etaj avem obiecte care au 7000 de ani. Asta e, vezi? Datează din 5000 înainte de Hristos. Adică așa când te uiți, na, zici că ce cu olița asta aici, da? 7000 de ani. Uite ce frumoasă e asta. Michitic așa. Au și bijuterii. Ce frumoase. Dar uite ce smârc are. Parcă îl și văd pe ăsta bând o cafea, jur. Vă zic sincer, este atât de modern, dar totuși atât de respectos față de tot ceea ce înseamnă artefacte și istorie și tot ceea ce cuprinde. Deci tot ce la răsum sunt iartă. În lobby, atunci când ajungi, ești săgetat așa de cât de impresionant este Ramses al II-lea, cât este de mare, cât este de impunător și muzeul și toate construcțiile, pentru că sunt 10, aș zice chiar sute de monumente pe care le puteți vedea doar mergând pe scara rulantă. Mergi pe scara rulantă și admiri niște opere istorice, artefacte extraordinare
Hai să mai mergem să vedem ce mai este. Avem 40 de minute să explorăm pe cont propriu și după aia mergem să vedem expoziția lui Tutankamon. Este toată expoziția, toate obiectele care au fost regăsite în sicriul lui Tutankamon, în afară de corp, pentru că acela a rămas în Valea Regilor. Nu cred că am mai văzut în viața mea un muzeu mai frumos de atât. Muzeul Egiptean a fost deschis pe 1 noiembrie 2025 și a fost o investiție majoră. Este foarte bine conectat și aproape de platoul Giza. Ideea ar fi să mergi pe jos și să poți să o faci, dar am înțeles că oricum ar fi e recomandat în prezent, pentru că încă nu e amenajat totul cum trebuie, să mergi cu taxiul. Este o cursă scurtă și de asemenea, pe geam, vom putea vedea piramidele în toată splendoarea lor. Stăm la coadă acum ca să ne facem poză și să-l vedem mai de aproape pe Tutankamon. Masca mortoară a lui Tutankamon nu te lovește prin opulență, ci printr-o liniște stranie, aproape incomodă. O vezi în spatele unui geam transparent, pe un culoar întunecat al muzeului și ai un sentiment neașteptat, bizar. Nu e bucurie, nu e tristețe, ești cumva reticent și surprins simultan de ceea ce vezi. Fața asta nu exprimă nimic exagerat, nici triumf, nici suferință. Cred că tocmai această neutralitate o face tulburătoare. Are o greutate impresionantă de 10-11 kg de aur masiv și a fost găsită chiar în sarcofagul în care s-a găsit și trupul tânărului faraon. Se spune că atunci când a fost deschis mormântul lui Tutankamon, 30 și ceva de oameni au murit pe loc. Mulți încă se tem chiar și astăzi să-i viziteze mormântul din Valea Regilor, dar la Cairo veți găsi cea mai mare comoară. Peste 5.000 de artefacte reprezentând întreaga colecție descoperită în cadrul mormântului tânărului faraon. Era năucitor să vezi jucăriile copilului care a avut atât de multă putere în Egiptul antic. Păpuși de un rozaliu pal care nici nu păreau de 3500 de ani și care au fost folosite pentru depozitarea organelor mumificate. Stomac, intestine, plămâni și ficat, toate depozitate într-un altar canop. Ele erau protejate de numeroase simboluri precum capul zeiței Hathor și nelipsitul Anubis, zeul mumificării și al protecției morților. Când a fost descoperit mormântul lui Tutankamon, acesta era neatins și în interiorul său au fost regăsite 3 sarcofage. Sarcofagul exterior, sarcofagul median cu o culoare și niște detalii impresionante. Sarcofagul interior care este pur din aur, 110 kg de aur și ascundea și masca funerară. Și ca păpușile Matrioșca erau toate puse în cadrul acestui altar care a schimbat lumea. Oh my god! Acum mergem să vedem barca solară, barca lui Khufu, toată ziua i-am zis greșit. Am descoperit că este cea mai mare barcă din întreaga lume, mai ales că are 4500 de ani. Aici ne arată, cred că, versiunea în metal și acolo, exact, pe cea de lemn. Nu vine să cred că barca asta are 4500 de ani. Wow! Deci eu vreau să-mi explici cum a încăput asta în piramidă. Mamă, frate. Mamă, dar i-au dat dita mai barca, nu s-au gândit cum o să o conducă singur? Că doar nu-și lasă sclavii cu el pe lumea cealaltă. Andrei nu crede că este barca de atunci. Dar așa ne-a zis ghidul. Barca solară. Vizita la Marele Muzeu Egiptean a fost scurtă, au fost 2 ore, dar așa de puțin ce s-a simțit, raportat la câte lucruri sunt de văzut acolo. Eu asta au auzit doar la Muzeul Egiptean, sincer, deci erau mii de exponate, erau extraordinare, niște detalii incredibile. Căutat Andrei și chiar a găsit că este adevărat și că, într-adevăr,
Este cea mai veche barcă din lume. Are lemnul de atunci, de 4500 de ani. Că sunt foarte mici porțiuni unde este reconstruită. Aș muri să pun mâna pe ea. Nu ajung, nu. Nu. Poate după aia... Excelent. Eu personal m-am decis. Cu siguranță mă voi reîntoarce la Cairo. Cu Andrei, cu tot. Vreau să revenim aici și să stăm ca lumea și să ne uităm la toate și să avem timp să explorăm și să ne punem întrebări, pentru că este incredibil ce se află la Marele Muzeu Egiptean, sincer. Am venit să ne facem restocul, că n-am mâncat nimic ca lumea astăzi, sincer. A fost chiar nașpa mâncarea. Am găsit șepți de ananas și de rodie și ne luăm 2 cookies. Mamă, de când n-am mai băut o cafea din asta bunuță. Papa, Muzeul Egiptean absolut superb. Jumătate, șoferii ăștia s-au comportat ca ultimii mărleți și la final ne-au cerut și fiecăruia în parte să le dăm bacșiș. Pișamaș pe bacșișul vostru. Nimic nu le-am dat. Nimic. După excursia asta, Doamne, când am ajuns în cameră ne-am spălat și ne-am comandat room service, adică puiuți cu cartofi. Asta ne-au dat din partea lor. Doar pentru că știu că am fost în excursie și practic n-am putut deloc să mâncăm 24 de ore și ne-au pregătit ei genul acesta de platou. M-a întrebat ce vreau și am zis că niște humusaki. Și ne punem Kung Fu Panda. Yes.